o cunoscută cântăreață tocmai s-a stins din viață, este vorba de Francoise Hardy. Cunoscută pentru versurile sale melancolice și existențiale, Hardy s-a impus în anii 60 și a devenit una dintre cele mai celebre artiste din Franța. Francoise Hardy s-a născut pe 17 ianuarie 1944 la Paris, Franța. A fost una dintre cele mai influente figuri ale muzicii pop franceze și un adevărat icon al modei. Cariera sa impresionantă se întinde pe mai multe decenii, iar stilul său distinctiv și vocea sa melancolică au cucerit inimile a milioane de fani din întreaga lume. Francoise Hardy și-a început cariera muzicală la începutul anilor 1960, în timpul valului ei. Un gen muzical francez derivat din rock and roll și muzica pop americană. Primul său single, Tous les garçons sont les filles, lansat în 1962, a devenit rapid un hit, vânzând milioane de copii și stabilind-o ca pe un nou talent promițător în industria muzicală. Muzica lui Hardy este caracterizată prin melodii simple, dar emoționante, și versuri poetice care reflectă adesea teme de dragoste, melancolie și introspecție. Vocea sa distinctivă, calmă și aproape șoptită, a fost o abatere de la stilul vocal mai energic al contemporanilor săi. Influențele sale muzicale includ rock and roll-ul american, muzica folk și șansonul francez, iar colaborările cu alți artiști și producători au contribuit la diversitatea stilului său muzical. Dincolo de muzică, Francoise Hardy a avut un impact semnificativ și în lumea modei. Stilul său personal, caracterizat prin simplitate, eleganță și un aer de chic parisian, a făcut-o un model pentru generații întregi de femei. Colaborările sale cu designeri celebri și aparițiile în reviste de modă renumite au consolidat statutul său de fashion icon. Viața personală a lui Hardy a fost la fel de remarcabilă. Ea a avut o relație de lungă durată cu cântărețul și actorul Jacques Dutronc, cu care are un fiu, Thomas Dutronc, care a devenit și el muzician.